Adio motoarele de Renault. Gata. Pe C-Class, cel puțin, s-a renunțat la motoarele de Renault. Toate motorizările sunt acum de Mercedes. Asta e vestea bună. Vestea proastă este că, indiferent de ce motorizare ai alege, toate au 4 cilindri. 1.5 sau 2.0. Aici avem noul C-Class, culmea. Am luat TSL-ul, am luat G-Class-ul, am luat AMG GT-ul, am luat whatever. Nu luasem și eu niciodată la test noul C. Nu-l condusesem. Uite că l-am condus acum. Și este C220 diesel cu pachet AMG, exact așa cum vrea românul. Mamă! Diesel, putere mare, consum mic, pachet AMG, să crede lumea că e bogat. Gata! Nu mai lungim, mașini cu Luci Popa începe. Zilele trecute căutam să-mi fac RCA la mașină și pur și simplu uitasem numele brokerului. Mi-am zis că trebuie să existe o soluție mai ușoară și din cer mi-a picat aplicația Bolo, prin care mi-am făcut RCA în doar 2 minute cu garanția celui mai bun preț. Cum? Păi este simplu. Nu mai ai intermediar, nu mai dai comision la broker și se folosește de AI, de inteligență artificială. Nu trebuie să bagi tu datele de la buletin și talon manual pentru că ți le scanează telefonul. Bine, dacă vrei să le bagi manual, ai și opțiunea asta, dar e mai simplu așa. O găsești în App Store sau în Google Play și plătești cu Apple Pay sau Google Pay, cele mai tari 2 invenții făcute vreodată. Așa că fă și tu RCA în doar 2 minute cu Bolo. Aveți link în descriere. Dacă vrei și tu să conduci mașina asta, poți să o închiriezi. Mai țineți minte Audi-ul ăla eropt galben frumos de l-am filmat eu? Ei bine, aceeași persoană are și C-Class-ul acesta și îl închiriază. Acum, pe ecran, ai toate datele de contact și în descriere la fel toate datele de contact dacă vrei să închiriezi și tu C-Class-ul ăsta. Hai, acum să-l prezentăm. Și eroptul încă mai e valabil. Deci dacă vreți să închiriați eroptul, întâi uitați-vă la clip, după aia închiriați-l. Anul acesta sărbătorim 30 de ani de clasa C. De la generația W202, C-Class a fost mereu cel mai vândut Mercedes. A fost pâinea și untul companiei. A fost modelul pe care se bazau. Pentru că, pe lângă faptul că era mai ieftin, whatever, și semăna foarte mult cu S-Class. Și acum e la fel, seamănă un pic, este un mini S-Class. Problema este că C-Class și-a pierdut coroana de cel mai bine vândut Mercedes. Ce s-a întâmplat cu C-Class? Vă spun ce s-a întâmplat. GLC. Asta s-a întâmplat. Care se vinde atât de bine încât este cea mai vândută mașină premium din lume, GLC-ul, la ora actuală. Eu nu pun Tesla la capitolul premium, că dacă ar fi Tesla la premium, atunci Tesla ar fi cea mai vândută, dar eu nu pun Model Y și Model 3 la premium, că nu sunt. Sunt doar niște mașini non-premium bine dotate. Dar cea mai vândută mașină premium este GLC-ul. Asta nu înseamnă că nu se vinde bine. E cam a 4-a cea mai vândută mașină premium la nivel global din lume. Adică e sub GLC, sub Seria 3 și sub X3. Și este peste Hyundai Kona, Dacia, Sandero sau alte mașini de genul ăsta. Da, asta se vinde mai bine decât Sandero la nivel global. Atenție, global, nu european, acolo unde Sandero rules. Eu vreau să vedem dacă mai merită să-ți iei C-Class, dacă mai este o mașină bună sau dacă te duci să-ți iei GLC direct. Și dacă vreți să vedeți și review la noul GLC, îl aveți pe canal. Versiune cheală versus versiune full. Pe canal amândouă. W206, doamnelor și domnilor. Sau S206 dacă e break. Sau X206 dacă este versiune all-terrain. Sau V206 dacă este versiune alungită de China. Noi suntem unii din puținii norocoși care primesc o mașină făcută în Germania, așa cum îi place românului. Dar gândiți-vă că mașina asta se vinde atât de bine încât ea se produce în Germania, Africa de Sud, China, India, Thailanda, Malaysia și Indonezia. Toate făcute pe platforma MRA de generația a doua, aceeași platformă care se folosește și pe E-Class, și pe GLE, și pe GLC, și pe aproape toate merțanele care au motor amplasat longitudinal. Ca și motorizări, benzină, diesel, toate mild hybrid, plug-in hybrid, benzină, diesel. Și cam atât, toate 4 cilindri. Adică nu poți să mai iei 6 cilindri, mai poți să mai iei 8. Păcat. Cât mai avea un C-Class nou, mă? Bă, e 47.000 în varianta de bază, 1.5, 170 de cai putere, mild hybrid, benzină cu cutie automată. Și ăla e, sincer, motorul pe care eu l-aș lua. Ăsta sau C200 diesel, dacă fac kilometri mulți. N-am nevoie de putere mai multă. Mașina e destul de ușoară, e destul de puternică. Sunt mulți care umblă cu generația cu 204-uri, cu C180 diesel, cu 116 cai sau generații din astea mai vechi, tot așa, 122 de cai sau 136 de cai și nu se plâng. Deci 170
pleci de cai pe varianta de bază, vă spun eu că mașina rupe. Iar despre asta o să vorbim un pic mai încolo. 47.000. Un C220 diesel cum este ăsta, fără pachet AMG, pleacă de pe la 53.000. Și dacă vrei să mai pui și niște dotări de Doamne ajută și nu dotări să zici că trapă sau scaune electrice sau whatever, nu, câteva dotări așa de Doamne ajută, o duci în 60.000. Toate vin în standard cu farurile astea, cu farurile LED High Performance. W206 este primul Mercedes-Benz C-Class la care nu mai poți să mai pui faruri cu halogen. Asta este trist pentru unii care atunci când vor sparge farurile astea vor plăti niște bani serioși ca să le repare. Asta dacă n-ai casco, e mașina nouă, trebuie să ai casco. Dar fiți atenți aici, LED High Performance, da? Avem LED, fază scurtă, fază lungă, adaptiv, lumină de zi cu semnalizare cu LED, tot. LED High Performance ăsta, îmi place că scrie LED High Performance, știi? Adică ca să nu te simți sărac când iei doar farurile de bază. Urmează farurile Digital Light, care sunt Matrix LED, așa numesc, tehnologia de Matrix e pe mai toate mașinile acum, doar că la Mercedes se numesc Digital, știi? Și peste astea, deci plătești 1600 de euro în plus pentru Digital și mai e un pachet care vine Digital cu proiectare pe asfalt cu anumite comenzi. Dacă ești prea aproape de mașina din față, dacă semnalizezi, dacă nu știu ce, mașina proiectează imagini cu farurile pe ecran. Dacă vreți să vedeți cum proiectează, aveți clipul cu Mercedes-Benz GLC și aveți acolo cum proiectează. Noi avem farurile de bază acum și sincer, pastelaj roșu. Continuăm cu luminile spate. Avem pozițiile, avem ceața, avem semnalizarea care arată foarte mișto. Dacă te uiți de sus, semnalizează cu roșu. Dacă te uiți de aici, semnalizează cu portocaliu. Asta pentru că LED-urile sunt aici băgate sus și doar reflectă. Dacă te uiți de sus, efectiv zici că nu semnalizează sau semnalizează cu roșu. Marșarierul e aici și ceața e doar pe o singură parte, nu e și pe partea asta din dreapta. Evident, mai avem aici ascuns al treilea stop de frână. Un spate elegant, cel puțin din punct de vedere al luminilor. Ăsta e unul din motivele pentru care nu se mai vinde C-Class, se vinde GLC. Pentru că noi avem gropi, avem dâmburi, avem hopuri, avem orice, numai drum drept n-avem. Fiți atenți aici, 14-15 cm aici în față. Garda la sol, tot un 13-14-15 pe acolo. Dar bara asta, cel puțin asta de AMG, e foarte joasă și sigur, orice bordură îți va zgâria bara, din păcate. Avem un mini splitter pe pachetul AMG. Deci mașina asta vine cu pachetul AMG care costă vreo 2700 de euro și pe lângă pachetul exterior de styling, așa îi spune, vine cu grila asta Mercedes-Benz, mai vine cu jantele pe 18 și cu încă ceva, dar cred că am uitat eu ce, oricum ceva. Dar cu frânele mai mari pe puntea față. Ai frâne mai mari. Ăsta e singurul avantaj tehnic al pachetului AMG. În rest se numește linia AMG exterior și este doar de exterior, doar styling. Singurul avantaj tehnic este că primești frâne mai mari pe puntea față. Apropo, Mercedes-Benz, așa recunoști un pachet AMG. Pac, după miile de steluțe AMG din față. Și între cele două sigle mai găsești și camera frontală dacă mașina vine echipată cu așa ceva. Hai să ne ridicăm puțin și să observăm capota. Capota care are două nervuri și o face să arate ceva mai agresivă, mai sportivă. Mie îmi place cum arată C-Class-ul nou, în principal pentru că, ia fiți atenți aici, uitați-vă, eu mă uit în jos la siglă. Asta e o chestie pe care rare ori o mai întâlnești și este de apreciat pentru că mașina chiar pare agresivă, chiar pare zveltă, sportivă, gata de acțiune. Hai să vedem și grosimea vopselei după 34.000 de kilometri. Mașina asta are 33.999 de kilometri. Ia să vedem. 0,10, exact cât o mașină chinezească. 0,15 pe partea asta. Posibil să fi fost, da, 0,15. Pentru că e capota, da, era capota în valuri și nu a prins bine. Deci 0,15, cam ca un Peugeot, cam ca un Land Rover, pe acolo se învârte. Nu e 0,20. Nu e 0,20 din aia mai groasă. Dacă îți cumperi pachetul AMG, primești jantele astea pe 18, care sunt și un pic aerodinamice, dar și un pic sportive, vedeți, pline. Cu cât e mașina mai electrificată, cu atât jantele astea sunt mai pline la Mercedes. Mild hybrid, plug-in hybrid, full electric, sunt din ce în ce mai pline. Asta e un detaliu pe care nu știați. Apoi, astea sunt anvelopele sport care vin jantele, adică se schimbă și anvelopele. Da? Deci sunt Pirelli Cinturato P7 Mercedes Original, ci că astea ar fi anvelopele sport Cinturato, știi? N-au pus P0. Bine, la 200 de cai nici nu trebuie P0. Însă, e o chestie foarte interesantă. Te duci pe configurator la Mercedes, selectezi, vrei anvelope sportive.
357 de euro, le bifezi, îți crește prețul cu 3000 și ceva de euro, că spune și pachetul AMG și cu încă ceva peste, știi? Deci, atenție, dacă vreți anvelopele sport pe asta, normal nu se poate, că îți pune pachetul AMG în standard. Dimensiunile 225, 45 pe 18 față spate și chiar și cu aceste anvelope, C-Class-ul nu a obținut un scor foarte bun la testul elanului. Știu că testul elanului este inutil pentru mine pentru că niciodată nu vei face o schimbare de direcție dublă de urgență fără să apeși nicio pedală, că așa se întâmplă cu testul elanului. Dar, na, a obținut un scor nu foarte bun, din păcate. Ceea ce e păcat pentru că mașina se conduce chiar ok. Dar testul elanului nu are nicio legătură cu dinamica generală a mașinii. Rămânem tot aici și observăm că discurile astea de frânare pe față mai mari sunt și ventilate, pardon, sunt și perforate, că ventilate erau oricum perforate, ventilate pe spate sunt doar ventilate, sper să nu greșesc. Da, sunt doar ventilate. Au două perforații mici, dar nu au același rol precum multitudinea de perforații de pe un disc din ăsta perforat, adică să disipe mai bine căldura din interiorul discului. Producătorii primei mașini din lume nu au renunțat doar la halogen pe C-Class, au renunțat și la suspensia pneumatică Airmatic. Cred că două motive. 1. Costurile de dezvoltare foarte mari. 2. Nu o cumpăra nici dracu. Așa că cui trebuie Airmatic pe C-Class. Dar, ce-i drept, cine își cumpără un 205 cu Airmatic, să se bucure de el, că e o mașină foarte confortabilă, probabil cea mai confortabilă din segmentul ăsta. 206 nu mai are acest lucru. Are suspensia Agility Control, suspensia standard, taca-paca. Urmează suspensia adaptivă, dar nu este o suspensie sport adaptivă și nu este o suspensie confort adaptivă. Este o suspensie normal adaptivă. Semn că avem o oarecare echidistanță între modurile sport, normal și confort. Nu înclină balanța mai mult în favoarea uneia sau alteia. Și pentru asta costă 1000 de euro. Pentru încă 1000 de euro poți avea, doamnelor și domnilor, punte directoare spate, exact ca la S-Class, doar că în loc să se rotească 5 grade ca la S-Class, se rotește 2,5 grade și reduce diametrul de bracaj de la 11 la 10,6 metri. Dacă vrei să le iei separat, sunt vreo 2300 de euro, adaptiva și cu puntea spate directoare. Dacă vrei să le iei pachet, 2000 de euro în cap, care, sincer, nu e așa mult pentru un Mercedes-Benz. Nu este așa mult. Fiind un model cu motorul amplasat aici, longitudinal, ai loc de brațe de suspensie. Nu s-a pus MacPherson, s-a pus multilink față-spate, 4 brațe pe față, 4 brațe pe spate, cu componente din aluminiu. Este o suspensie sofisticată care ar trebui să o ajute și la stabilitate, și la manevrabilitate, și la agilitate, la tot ce vrei. Deci, acesta este parbrizul original al mașinii, se vede cu fontul Mercedes aici, fontul anilor 20, după ce cei de la Benz au început să facă mașini cu numele Mercedes-Benz. Diuzele nu sunt integrate în ștergător, ceea ce înseamnă că nu avem Magic Wipers, aveți la clipul cu SL Magic Wipers și atenție că dacă vrei să tragi de ștergătoare să îi le ridici cuiva, vei zgâria capota. Și evident avem tot ce înseamnă sistem de asistență cameră aici în față. Și una din funcțiile pe care le are mașina asta și îmi place și le mai găsești pe alte Mercedes-uri, atenție la pietoni. Dacă mașina vede pietoni și vede semne de circulație cu pietoni, îți spune atenție la pietoni. Și uneori s-ar putea chiar să nu-i vezi și chiar te ajută. Mai bine faci accident cu o altă mașină decât să faci accident cu un pieton. E foarte nasol dacă faci cu un pieton, chit că ăla-i pe trecere, chit că nu este. Și e unul dintre cele mai utile sisteme de asistență pe care le-am încercat până acum. Asta este oglinda cu lumină, cu cameră, pentru că avem camere 360 pe mașina asta, cu blind spot, dar ca orice oglindă de Mercedes-Benz, ea este un pic micuță. Mi-ar fi plăcut să fie mai mare, dar evident că are rol aerodinamic, C-Class-ul fiind una dintre cele mai aerodinamice mașini non-electrice, să spunem așa, are un coeficient aerodinamic de 0,24 foarte bun, la care ajută și spatele, l-a lăsat un pic așa, mie nu-mi place neapărat, dar o să revenim la ea. Deci, oglinzile. Aceasta este cheia de Mercedes, cheie pe care ați văzut-o pe multe modele aici pe canal la Mașini cu Luci Popa, se deschide foarte frumos. Așa, uite o siglă de Mercedes aici, să vezi că nu e făcătură, știi? E Mercedes, da binelea. Ei, asta n-are keyless, dar keyless-ul este opțional la C-Class. Nu știm exact cât costă, am uitat, costă câteva sute de euro. Ai keyless cu confort în spate, cu portbagaj electric, whatever, există mai multe funcții de genul ăsta. Dar hai să vedem dacă se deschide. Se deschid geamurile, se închid din cheie. Se închid geamurile din cheie, cum să nu se închidă. Și chiar dacă nu avem portbagaj electric, uite ce rapid se deschide.
Bun, hai să vedem materialele. Și aici deja începem să avem prima problemă. Moale aici, piele aici, tare aici. Toată partea asta e tare. Da, aici evident nu dăm pentru că se poate zgâria. Plastic tare cam peste tot. Și îmi place că măcar buzunarele sunt mari și sunt capitonate. La Mercedes, la C-Class, ai trei tipuri de piele. Ai pielea în Artico, adică e un cuvânt frumos de a spune piele artificială, adică nu e piele, după aia ai piele naturală și după aia ai piele napa. Și e bine că poți să pui mai multe culori, atât la ornamente, o să vedem la interior, cât și la piele aici frumos. Ia uitați ce vedem aici. Airbag pentru genunchi. Mașina asta a primit 5 stele de siguranță la testele Euro NCAP cu scoruri foarte bune, chiar și în versiune de bază, deci nu trebuie să vă faceți griji, asta este o mașină foarte sigură. În ceea ce privește scaunele, o să vorbim puțin mai târziu. Și evident, fiind o mașină europeană, avem protecție atât în spate, cât și în față. Și hai să vă mai arăt o chestie. Știți de ce la Mercedes se văd foarte bine luminile ambientale? Pentru că se folosește fibră optică, nu se folosesc LED-uri, bandă LED, cum se întâmplă la alți producători. Mercedes folosește fibră optică și de asta au efectul ăsta cât mai șmecher. Hai să vedem materialele în spate. Moale, piele, piano, tare. Bine, ceva ce imită metal. Tare, frumos, buzunarele în spate necapitonate. La o mașină care a costat 60.000 te-ai aștepta să aibă materiale puțin mai bune. Avem aici reflectoare pentru mașini care vin din spate și observăm că la C-Class nu se fac ambientalele roșii atunci când deschizi ușa ca să te vadă alții, pentru că ai reflectorul acesta aici. Rezervorul care are amortizor, foarte mișto. AdBlue că e diesel, 7% concentrație de biodiesel și evident aici este diesel. Ai mai multe tipuri de rezervoare. Ai 40 de litri în standard. Din câte știu, în România vin toate cu rezervorul extins, 66 de litri, dar dacă ții versiunile plug-in hybrid la rezervor de 50 de litri și dacă ții versiunea C63 care e tot plug-in hybrid, primești 60 de litri de rezervor. Deci ai mai multe tipuri de rezervor. Și acum, ia să vedem, dacă încuiem mașina, încuiem și rezervorul, după aia nu se mai deschide. Ăsta este spatele, un spate foarte elegant. Îmi place că capacul portbagajului este sculptat un pic așa ca să pară că are un eleron, dar mie nu-mi place chestia asta, că întâi plonjează, după aia urcă. Nu e genul meu. Mașina e foarte mișto, dar dacă ar fi avut un portbagaj mai drept, să spunem așa, mai de 3 volume, mai de berlină tradițională, probabil că mie mi-ar fi plăcut mai mult. Acum ține de gusturi, poate vă place mai mult. Nu neg. Camera spate e aici ascunsă ca să nu se murdărească. Ăsta este un lucru bun. Pachetul AMG vine cu astea. Gurile de evacuare false. Acum și versiunea non-AMG tot guri de evacuare false are, dar că sunt mai mici. Și avem tot așa un difuzor fals. Și știu că chestia asta cu bățul băgat așa e al lui Matt Watson, dar am rămas cu ciocanul în mână, că de obicei nu arătam așa, că nu-mi place să-i copiez pe alții. Deci, astea sunt gurile de evacuare false. Așa mașina arată bine și mai avem aici niște prize de aer care sunt tot false. Dacă în față, la extremități, ai niște prize de aer reale, cu toate că bara față îți dă impresia că ai avea niște aerisiri foarte mari, nu. Ai doar un slot acolo cu rol aerodinamic în față, aici totul este fals. Dar nu contează, mașina tot arată bine, nu prea ai ce să faci, nu poți să te faci de râs cu asta, zice lumea că ai S-Class, știi? Și chiar seamănă foarte mult cu S-Class, C-Class-ul mereu a fost un mini S și în general nu cred că a existat un clasa C urât. Dacă voi credeți că a existat un clasa C urât, spuneți-mi în comentarii, chiar sunt curios de părerea voastră. Portbagajul. Nu, electric, dacă se deschide din cheie, ai mâner să-l închizi, triunghi aici și având semnalizările doar pe blocul optic din exterior, nu se mai închide nicio semnalizare atunci când ridici portbagajul. A fost gândită de către cei de la Mercedes. Acum, hai să vorbim despre portbagaj, vorbim întâi despre volum. 455 de litri nu e cel mai mare portbagaj din clasă, 3-arul și A4 au 480 de litri, nu e mare diferență, adică nu o să simți diferența între 450 de litri și 480 de litri. Ok, continuăm. La asta, 455 de litri ai la versiunile mild hybrid. Dacă ai plug-in hybrid, portbagajul scade la 315 litri. Aoleu, ce ai făcut, bobiță? Și dacă ții C63 AMG-ul, scade la 280 de litri. 280 de litri. Un mini are un portbagaj mai mult, Smart are un portbagaj mai mare. Foarte, foarte mic. Dar vrei 680 de cai pe C-Class, îți iei. Dimensiuni. 100 lățime minimă, 100 centimetri adâncime. Deci e aproape pătrat. Evident, mai ai aici, în zona asta exterioară, niște mici spații. Ai cârlig, ai o plasă acolo în stânga. Și o chestie foarte interesantă, ai rabatare mecanică
a banchetei. Și după cum vedeți, centura n-a făcut nicio mișcare. O să vă arăt de ce după aceea. Ia, fiți atenți aici. Hai să ridicăm podeaua plană și mai observăm că mai avem aici niște spații de depozitare și ceva tradițional la Mercedes, ai o ladă, mă. Nu dă roată de rezervă, dar îți dă o ladă, mă. Să pui lucrurile în ladă să nu îți pice prin mașină. Acum hai să ne întoarcem la banchetă și să vă arăt de ce nu s-a mișcat centura. O punem la loc și observăm că scrie aici, uite, centură și săgeată. Aici e o mică găurică pe care, dacă nu era chestia asta, n-ai vedem să știi că este. O mică găurică pentru centură. E un decupaj mic acolo pentru centură. Și uite că se poate. Alții nu pot să facă chestia asta, la Mercedes se poate. Și alt detaliu interesant este că nu poți să rabatezi bancheta din interior, trebuie obligatoriu să o rabatezi din portbagaj. Și când vrei să închizi, se închide foarte ușor, că e portbagajul foarte ușor. 280 de litri la C63, condițiile în care M3 are 480 de litri și 2 cilindri în plus și un sunet mai bun și e mai ușoară cu jumătate de tonă. Cred că Mercedes nu se va vinde C63, din păcate. Mi scuzi, îmi pare rău. Uniunea Europeană ne-a rău de tot. Apropo, am uitat să zicem de praguri. Astea sunt pragurile AMG care sunt ieșite puțin. Nu avem night package, adică un fel de shadow line ca la BMW, adică toate ornamentele astea să fie negre. Și aici observăm dita mai geamul în spate care nu se deschide. Respect totuși că geamurile coboară de tot. Un lucru foarte rar la berline este să ai două tipuri de trapă. Pentru 1250 de euro ai trapă normală și pentru 2100 de euro ai trapă panoramică. E ceva nemai întâlnit pe berline și bravo Mercedes-Benz că a făcut chestia asta, că s-a implicat. Pentru doar 142 de euro poți să pui geamuri față izolate termic și acustic. Privacy glass pe lunetă și pe geamurile din spate costă în schimb 440 de euro. Gata, am demontat capota. De fapt, e o tradiție la Mercedes, mai nou și la Volvo, ca și capota să se deschidă foarte mult, aproape la 90 de grade. Îmi place că avem amortizoare, avem antifonare și avem și protecție termică pentru partea unde se află turbina. Interesant, zici că au pus-o după, știi? Am mai văzut la unele mașini, așa, anumite BMW-uri aveau fixul la locul unde era turbina poziționată. Drăguț. Pe C-Class poți să-ți iei motoare benzină, mild hybrid 1.5, 2.0 dacă vrei. Poți să-ți iei plug-in hybrid 2.0, poți să-ți iei mild hybrid diesel, cum avem aici. Toate sunt mild hybrid, toate sunt electrificate într-un fel. Tot ce nu e plug-in hybrid e mild hybrid. Poți să iei diesel plug-in hybrid. Asta e foarte tare. Asta e un motor pe care eu l-aș lua dacă aș face foarte mulți kilometri, punct. Dacă aș merge în oraș, aș avea până la 100 de kilometri autonomie. Mi se pare o combinație perfectă, dar niciodată nu trebuie să le combini. Adică, odată ce ai golit bateria, nu prea e bine să mergi în oraș cu plug-in hybrid-ul și invers. Nu merită să mergi cu bateria încărcată, să descarci bateria în exterior când poți să ai dieselul care consumă puțin și e destul de eficient. Aici avem alegerea românului, așa cum o zic eu. C220 diesel cu OM654. OM654 care inițial a înlocuit vechiul OM651, motorul ăla de 2,1 și a avut o cilindrie de 1,9 litri, 1950. 2 litri începe de la 1951, pentru că dacă cine a făcut matematică de liceu, se știe că rotunjirea se face până în 50 în minus și după 51, de la 51 încolo în plus. Motorul de 1.9 era un motor cât se poate de modern. Totul din aluminiu, turbină cu geometrie variabilă, nano slide, era cu 13% mai eficient decât generația trecută și în niște teste făcute de automotor și sport a avut niște emisii de noxe foarte reduse, atât de reduse încât cred că ar fi foarte ușor să-l adapteze la Euro 7, chiar dacă ar fi un pic mai scump. A avut emisii de noxe atât de mici încât era mai ecologic decât anumite motoare pe benzină din testele alea. Atenție, emisii de noxe, nu de dioxid de carbon. Dioxidul de carbon este proporțional cu cantitatea de combustibil arsă, carburant arsă, și emisiile de noxe sunt raportate la eficiența arderii și a tratamentului after exhaust, adică AdBlue, catalizator și așa mai departe, EGR, etc. Pe generația asta nouă de motoare s-a crescut capacitatea cilindrică la 1993, adică a devenit motor de 2 litri. S-a schimbat arborele cotit pentru electrificare, iar motorul a devenit primul diesel din lume care a primit un starter generator
integrat și a devenit și mai eficient, pentru că toate versiunile sunt acum electrificate. Între motor și transmisie există acest EQ Boost, adică motorașul electric al sistemului mild hybrid pe 48 de volți care îți dă 20 de km în plus și 200 de Nm atunci când mașina are nevoie de acest boost, alimentează anumiți consumatori, regenerează energia la frânare într-o baterie de 0,9 kWh brut și după aceea o folosește să împingă mașina mai departe. Transmisia, de fapt toate, că nu mai există manuală pe C-clasă, cred, dar nu mai există. Toate transmisiile sunt 9G Tronic, transmisia automată convertizor 9 trepte făcută de Mercedes in-house. Performanțele sunt simple. Pentru mașina asta de 1750 de kg avem așa, 100 în 7,3 secunde și 245 de km la oră viteză maximă. Fun fact, ce altă mașină mai are 200 de cai și prinde 100 în 7,3 secunde? Golf 5 GTI cu cutie manuală. Deci s-a ajuns la nivelul ăsta unde înainte un hot hatch făcea performanțele astea, acum un diesel de 2 litri pe o mașină normală de familie face aceleași performanțe. De asta zic eu că CO180 benzină, care are 170 de cai putere și e mai ușoară, implicit mai plăcută la condus, este suficient de rapidă pentru că are doar o secundă în plus până la 100. Fantastic! Și oricum are și ea EQ Boost-ul ăla de 20 de cai și 200 Nm atunci când are nevoie. Cei de la Mercedes declară un consum de 4,6 litri la 100 de kilometri. Dar eu vă spun că mașina asta n-a avut consumul resetat niciodată. Are 34.000 de kilometri cu consumul neresetat niciodată. Și are un consum de 6,3 litri la 100 de kilometri. Și mai mult, din ăștia 34.000, 1.000 au fost făcuți cu motorul oprit. Deci, practic, motorul s-a învârtit doar 33.000 de kilometri, restul au fost din coasting și din EQ Boost-ul ăla. Ceea ce e foarte interesant. Două completări mai am de făcut. N-am arătat că capota are două trepte. Da? Deci nu trebuie să vă faceți griji că o să loviți plafonul sau garajul sau ce mai aveți voi dacă deschideți capota. Nu, are două trepte. Vedeți? Te duci așa, asta e prima treaptă și după aia e a doua. Și după aia se închide ușor. Și mai țineți minte când am spus eu că garda la sol e 13, 14, 15 cm? În niciun caz nu e. Dacă ai 14 cm aici nu e. M-am uitat și e de fapt 10 cm. E foarte jos C-clasul. Foarte jos. Asta, în teorie, s-ar traduce printr-un centru de greutate coborât și o manevrabilitate bună. O să vedem la condus. Acum hai la interior. Bun, am ajuns la interior. Am activat scaunele încălzite și uitați-vă câta butonul are, pentru că nu are scaune ventilate. Dacă aveau și ventilate, erau două butoane. Dar uite câta buton. N-ai cum să-l ratezi. Oriunde l-ai apăsat, din satelit, tot îl vezi. Ce? Tu nu l-ai văzut. Și eu tot nu l-am văzut, da. Conduc toată ziua diferite mașini. Scaunele. Sunt scaunele standard, nu sunt scaunele multicontur și au piele beige macchiato. Există două tipuri de piele beige, Artico macchiato și piele naturală macchiato. Aia Artico e 700 de euro, asta e pielea naturală, e 2000 de euro. Scaunele sunt, reglabile manual, dar restul este electric. Chiar și pernuța de aici, tot electrică este. Eu o las aici, că am picioarele, o las închisă de tot, că am picioarele mici. Bă, scaunele astea sunt ok, îmi plac, au și susținere laterală, sunt și confortabile, mai confortabile decât scaunele alea tari pe care Mercedes le pune pe alte mașini. Astea sunt recomandabile și știu că mulți ori zice, manual, dar nu contează, o pui odată și aia e. Poți să-ți iei scaune electrice cu memorie, multicontur, piele în apă, poți să-ți iei multe opțiuni. Și acum, volanul. Și avem volanul AMG, asistent medical generalist, de la asta vine AMG, și e gros. E gros, cu butoane haptice, cu padele și cu manetele astea. În momentul în care vrei să semnalizezi, poți face asta. Știi? La Mercedes ai ștergătoarele aici, când semnalizezi, poți să dai de ștergătoare. Asta se întâmplă des la Mercedes. Deci, în afară de faptul că volanul e gros și că atingi uneori butoanele astea sau uneori swipe-urile astea nu îți ies din prima, poziția la volan e ok, îmi place. Hai să vedem materiale. Avem material moale aici. Aici avem o piele care imită piele în apă. Așa spune Mercedes, nu zic eu. Gurile de ventilație. Aici avem ornamente de lemn, de nuc, maro, poros. Mai ai și frasin, mai ai și tei, mai ai și o grămadă de alte tipuri de ornamente. Aici pe consolă poți să spui metal sau care imită metalul. Adică ai multe opțiuni de personalizare. Evident nu o să dăm cu nelul ciocănelul aici, dar e bine de știut. Ca idee, ornamentele astea 404 euro costă dacă vrei să le schimbi să nu fie în standard. Și, uite, tare, peste tot, tare, vezi? Not very Mercedes-like, știi?
Măcar cotiera este moale. Dacă vrei să schimbi plafonul, să-l faci negru, nu te costă nimic. E doar o opțiune, dar nu costă bani în plus. Și cam așa cu materialele, știi? Ai imitație de metal aici, imitație de metal aici. Bă, măcar nu scârție, știi? Măcar nu scârție. La EQS și la EQS, dacă face așa, se mișcă consola cu totul pentru că este plutitoare. Nu, asta e făcută bine, nu scârție. Adică nu mai scârție cum scârțeau alte merțane odată. Nu zic că asta nu va scârți în timp, dar la 34.000 de km momentan e ok. Și mașina asta nu are, adică nu a avut o viață ușoară, zic eu așa. Adică s-a mers cu ea normal, nu cred că s-a ținut cont. Cum ar merge un om normal care și-o ia de nou, nu stă să o menajeze neapărat. Și nu scârție. Asamblarea e totuși bună, materialele, în afară de astea tari, cam peste tot, sunt ok și ele. E la nivel de seria 3? Nu. Și la final o să răspundem la întrebarea dacă bate seria 3 sau nu, dar după ce facem și proba de condus. Hai să vorbim despre ergonomie, frâna de parcare electrică aici, luminile la rotiță îmi place că este așa. Aici nu am probleme decât chestia asta de v-am arătat-o mai devreme, padelele se simt bine, le poți atinge ușor, butoanele astea sunt complicate, le înveți, dar sunt greu de învățat, gurile de ventilație se rotesc, se mișcă stânga-dreapta, au un click cât de cât satisfăcător, dar tot plastic din ăsta mai ieftin este, măcar atunci când crește temperatura se face cu roșu și când o scazi se face cu albastru. Aici ai butonul de start cu start-stop-ul dezactivabil, dacă ai plug-in hybrid nu mai ai buton de start-stop, suporturile de pahare, deci wireless charging, USB, două suporturi de pahare, dacă vrei să pui doze mici aici, mai aici un spațiu de depozitare, mai ai aici cele două USB-uri și o cotieră capitonată. 357 de euro costă dacă vrei să mai ai USB-uri un plus, toate USB-urile sunt USB-C-uri. Parasolarul are lumină, nu este extensibil, dacă îl vrei extensibil te costă 60 de euro, plus 60 de euro pentru un băț, mâner, aici ar fi swipe-ul pentru trapă dacă am avea trapă, lumini ambientale frumos și aici, oglinda este electrocromă și nu are ramă, e foarte elegantă. Hai să vedem torpedoul care se închide cu cheia, este amortizat, iluminat, capitonat, dar nu avem opțiunea de parfum pe care o poți pune la Mercedes și se poate încuia și cu cheia. Câteva scurtături aici, la fel, cu tableta asta trebuie să te înveți. Îmi place că ai climatizarea tot timpul pe ecran, indiferent de ce vrei tu să faci cu ea și diverse setări pe care le vom vedea mai încolo când facem sistemul de infotainment. Per total, ergonomia e ok. Aș zice că e medie spre bună. Apropo, scaune încălzite, volan încălzit, duze de parbriz încălzite, 650 de euro. Încălzirea auxiliară sau cum ziceți voi, Webasto, 1400 de euro. Deci vedeți, fiecare opțiune crește prețul așa, lejer. Adică poți să duci un C-Class dacă vrei, 100.000, cred că fără probleme. Fără probleme. Nu mai vorbim de C63 care pleacă de la 110.000 de euro. Dar, na, ne descurcăm și noi cum putem. Un detaliu interesant este modul cum se reglează tetiera, pentru că o poți regla efectiv cum vrei tu. Tetiera nu este făcută pentru confort. Ideal ar fi să nu stai cu capul pe ea. Tetiera este un element de siguranță. La fel cum există și sistemul pre-safe, care costă și el câteva sute de euro, care te pregătește de accident în cazul în care mașina simte că vei face accident, trage centura, scaunul se strânge și așa mai departe. Dacă ai și tetieră electrică, se strânge și aia. Dar țineți minte, tetiera este un element de siguranță, nu de confort. Hai să vorbim despre două lucruri care nu sunt pe mașina asta. 1. Head-up display, 1200 de euro. 2. Sistem de sonorizare mai bun. 500 de euro e cel intermediar, așa se numește, sistem de sonorizare intermediar. Ăsta l-are pe cel standard. Dacă vrei Burmester Surround 3D, atunci 1200 de euro în plus, care nu e așa de scump și zic eu că merită, îți recuperezi banii la revânzare. Și dacă ești audiofil, eu zic că merită, eu sunt. Spre exemplu, eu nu plec nicăieri fără muzică. Bă, Harry Potter, tu ai extintor acolo? N-am, frate. Normal că n-ai, că costă 130 de euro dacă îl iei de la Mercedes. 130 de euro un extintor. Avem tabloul de bord pe care îl regăsim și pe alte modele Mercedes. E fără cozoroc, pentru că dacă bate lumina în el e destul de bright, destul de luminos și poate fi personalizat. Și avem așa, decent, clasic, sportiv, navigație, dacă vrei să ai toată harta, asistență cu toate sistemele de asistență și mașina vine cu o grămadă de sisteme de asistență standard sau opționale și service, dacă vrei să știi
chestii despre service. Poți să mergi așa cu mașina, efectiv, poți să mergi cu mașina cu poziția de service. Dar dacă dai pe back, automat se întoarce către meniul principal, meniul clasic. Și vreau să mai punctez o chestie. Fiind mild hybrid, avem power și charge ca să vezi când intră EQ boost-ul, sistemul mild hybrid. Asta e o chestie foarte interesantă și n-am prea condus perțane mild hybrid, am condus doar plug-in hybrid și benzină și așa mai departe și n-avea chestia asta. E bine de știut. Dacă vrei să treci prin informații, consum, uite, ăsta e consumul total, 6.3. Foarte bun. Afișaj eco, consum, attention assist, hartă și așa mai departe. Sau dacă vrei, din nou poți să treci prin diversele meniuri, dacă îți dorești așa ceva. Avem sistemul de infotainment MBUX, pe care l-ați văzut și la review-ul meu cu GLC. Acolo are și niște funcții extinse. Dacă vreți mai multe detalii, vă uitați acolo. Acum îl trecem așa rapid în revistă, că l-am mai făcut odată. Climatizarea. Meniul de climă îl găsești aici. Dacă vrei să-l pornești, găsești restul funcțiilor. Dar îmi place că funcțiile principale se află mereu pe ecran. Apoi, favoritele, poți să spui tu câteva chestii favorite dacă vrei așa ceva, inclusiv asistent la parcare, lumini ambientale și așa mai departe. Meniul principal are mereu harta. Aici dacă vrei unde doriți să mergeți, dacă vrei să mai te joci cu navigația, dar majoritatea o să folosească Apple CarPlay și Android Auto, care vin în standard, sunt și wireless, sunt și cu fir amândouă, deci nu e nicio problemă. Mergem la Home, încă o dată, aplicații. Astea ți le dau la destul de aici, din meniu, confort, culoare, lumină ambientală și așa mai departe. Multicolor, dacă vrei așa ceva. GLC-ul avea funcții ceva mai extinse. Dăm back, mergem la setări și la setări avem asistență, cameră video, parcare, autovehicul, închidere, deschidere, SP, direcție, lumină ambientală din nou, setări de sistem, limbă, afișaj și așa mai departe, informații, sistem, întoarcem telefon, radio, dispozitive media, informații, avem consum, autovehicul, avem și unghi de virare, avem și ruliu tangaj și motor, ia uitați aici, avem cuplu și putere. Și eu dacă accelerez, observăm că avem un spike de cuplu mai mare decât spike de putere, pentru că puterea evident se regăsește la o turație mai mare. Și puterea maximă este 147 de kW. Nu este 150, ar veni 204 cai, dar au pus ei așa ca să nu o lase la 147. Sunt curios dacă îi faci soft, dacă crește valoarea asta de aici, dar sincer nu cred. Cred că trebuie făcută din soft. Și mai avem aici temperatura transmisiei și temperatura apei, date despre motor. Și cam atât. Apple CarPlay, ia uitați, 3 rânduri de aplicații, nici n-am nevoie de altă chestie. Harta merge bine, e mare, îmi place dacă îi dai pe hartă, tananana, deci e totul perfect. Merge bine. Poți să-i spui Hey Mercedes, how can I help you? Vezi? Nu merge. Dar dacă îi zici Hey Siri, play some music. Here's YouTube music. Gata, și acum hai să închidem ca să nu cânte. E mult mai simplu și mai ușor de utilizat un astfel de sistem decât comanda vocală a mașinii. Pentru că dacă îi dai așa și îi spui Open all windows, I'm sorry, but this function is unavailable. vezi? Pentru că nu ești conectat la internet. Dacă vrei să umbli la setări audio, te duci aici, audio, și stai la entertainment, te duci la egalizator, balans și fader și așa mai departe. Și ăsta este pe scurt sistemul de infotainment MBUX, care se mișcă bine. Se mișcă din ce în ce mai bine, că l-am testat pe EQS și mergea foarte greu. Și la primele S-clasuri a mers greu, dar văd că aici merge foarte bine. Mai avem modurile de rulare, Eco, Comfort și Sport. Nu avem Sport Plus. Cred că trebuie să ai suspensia adaptivă. Vezi că nu ai opțiuni de reglare suspensie, ceea ce înseamnă că nu ai nici modul Sport Plus, că nu ai suspensia adaptivă. Camerele. Camere 360, costă 500 de euro, 550 de euro și uite ce bine se vede. Foarte tare. Și avem mai multe unghiuri, pac, auto, face 3D, foarte mișto. Îmi plac camera asta. Poziție GPS memorată, asistență la parcare dacă vrei să te ajute cu parcarea. O să o folosim și noi la proba de condus. Aici ai setările favorite, da, pe care le-ați văzut mai devreme, sau pentru condus. O să vedem și cum merge Distronic-ul, care e doar la Mercedes, nu e la BMW și la altele. Există pilot automat adaptiv la toate. Dacă Distronic se numește doar la Mercedes, nu mai spuneți la Audi sau la BMW sau la Volkswagen sau la orice altceva, așa ceva, că nu e. Și mai avem comenzile pentru Next Song și Previous Song. Dacă vrei să
oprești sistemul sau display-ul, de aici îl dai pe mute și de aici reglezi volum. Simplu ca bună ziua. Altă chestie pe care nu are mașina, sistemul de purificare și filtrare a aerului, Energizing Air Control, costă 180 de euro, dar văd că nu e pus pe mașina asta. Hai în spate. C-Class nu a fost niciodată cel mai mare model în spate, dar față de generația trecută s-a făcut un oarecare progres. Hai să vedem spațiu. Deci la cap mai am un pumn și o palmă și încă ceva, deci un pumn și două palme. La picioare scaunul e dat la maximum în spate și uite că mai ai un pic de loc și poți să-ți bagi picioarele sub scaun fără nicio problemă, chiar dacă scaunul e pus destul de jos. Materialele le-ați văzut, luminile ambientale le vedeți aici, avem lumini ambientale și la picioare, avem plase pentru diverse obiecte și aici avem dovada că și nemții au un simț al umorului. Uitați-vă fața asta speriată. Și că e Bender din Futurama. Da, spațiu de depozitare și aici avem încă un spațiu de depozitare. Dacă vrei USB-uri în spate, aici ar trebui să fie, nu sunt, ci dacă ai avea climatizare automată termotronică, asta e termatic, atunci ar fi aici comenzile în locul gurii lui Bender. Da, arată foarte amuzant. Consola asta e destul de înaltă și destul de groasă, nu prea aș recomanda să stea 5 oameni aici, ai putea să pui 3 adulți în spate, nu 5 oameni în toată mașina. Cotiera, da, la prima vedere nu are suporturi de pahare, dar are suporturi de pahare și suport de pix. Ce mai îmi place la scaune este că au decupat un pic din ele ca să aibă cei din spate loc. Și hai să vă arăt și isofixurile, pentru că ele sunt gândite destul de deștept, cu toate că capacul ăsta e undeva pe aici. Deci, dacă vrei să folosești isofixurile, apeși aici, da? Și după aceea le tragi înapoi pe aici. Da? Nu trebuie să le tragi în sus, le împingi în jos, după aceea le tragi. Sunt cauciucate, sunt foarte maleabile, le poți pune la loc. Și undeva pe aici ar fi trebuit să fie pentru 446 de euro airbag-urile laterale spate, pe care eu le recomand, mai ales dacă ai copii în spate și transporti copii destul de des aici. Și pentru 700 și ceva de euro, 730 de euro, ai jaluzele pe spate, jaluzele la lunetă și parasolarul ăla cu funcție extinsă care costă 60 de euro. Dacă vrei doar parasolar la lunetă, atunci te costă 440 de euro. Cam astea sunt prețurile de Mercedes. Bancheta e destul de profilată, destul de confortabilă, mult mai confortabilă decât la EQE, EQE SUV, EQS, EQS SUV. Dacă vrei să pleci și o pui în marșarier și senzorul de parcare detectează că ai ceva în jur, atunci o să scrie viteza puternic limitată, astfel încât tu să nu poți să apeși din greșeală pe accelerație și să pleci brusc și să bruschezi pe cineva. Mi s-a întâmplat mai devreme chestia asta, acum nu pot să mai replic că nu mai am nimic în jur. Dar asta e un detaliu foarte interesant. Alt detaliu pe care vreau să vi-l arăt, deci trecem în drive, punem în park, s-a activat start-stop-ul. Dacă eu acum deschid ușa, nu pornește motorul. Dacă deschid capota, motorul se oprește automat și trece în faza de contact, cum ar veni. Pune doar contactul. Se oprește motorul de tot, ca nu cumva să faci roboacănă cu capota deschisă. Ok, hai să vedem. Asistență la parcare, loc de parcare aici, porta asta pentru parc de sub display. Asta este. Dezactivăm, semnalizează singură. Dezactivăm auto-hold-ul și ea parchează singură, semnalizează singură și camera se mișcă odată cu noi. Ia să vedem cât de ușor parchează. Avem un tomberon în față. Să vedem ce se întâmplă. Ok, hai că accelerează singură. Problema e dacă vin alte mașini. Gata, l-a văzut pe Gigel care venea. Op. Ce tare a frânat la domnul, la nenea. Bă, unde te duci? Da, și ne băga în... Dacă eu n-aș fi frânat, m-ar fi băgat în pământ. Deci cam asta e. Merge, dar se putea mai bine. Hai să mergem să ne distrăm cu C-clasul. După cum am spus, poziția la volan e în general bună. Volanul mi se pare un pic prea gros și cam la toate scaunele de merzan ai pernuțele laterale prea mari și atunci dai cu mâinile și nu poți să stai chiar super confortabil și trebuie să adopți poziția de BMW, că așa e destul de greu de stat și dacă dai volanul mai în față, nu le mai lovești, dar nu stai bine, nu poți să-ți faci poziția la volan cum trebuie. Deci undeva așa e poziția mea corectă la volan și totuși ating
pernuțele. Cam asta e singurul mic inconvenient. În rest, la poziție, la volan n-am problemă, vizibilitatea în general bună, oglinzile sunt mici, aici poți în spate, montantul ce nu e foarte gros, noaptea luminile ambientale astea sunt absolut demențiale. Și vreau să mai arăt o chestie, deci ai fază lungă automată și nu poți să-i dai fază lungă manuală, da? Asta e un pic nasol, dar poți să-i dai flash, dar dacă vrei să-i dai fază lungă, treci farurile pe manual și poți să-i dai pe fază lungă. Asta pentru cine are nevoie de așa ceva. Mașina mi-a scos pe decibelmetru pe traseul meu de test 60,5 decibeli, ceea ce este o valoare foarte bună. Mașina e silențioasă, mai silențioasă decât mă așteptam, sincer. Deci, din punctul ăsta de vedere, ok. Suntem pe modul Eco, mașina face coasting și se adaugă la contoarul ăla de... Uite, ăsta merge cu farurile oprite prin pădure noaptea. Și se adaugă la contorul ăla de cât mergi pe EQ Boost. Mai facem coasting. Dacă pun frână, vine frâna de motor, evident dacă accelerez, se accelerează și mi-arată aici EQ Boost Power-ul. La turații joase avem un power, pe măsură ce creștem, scade. Bine, depinde și de poziția pedalei de accelerație, de potențiometrul ăla pe care tu îl apeși. Atingi viteze mari ușor, are 200 de cai, mașina se mișcă, cutia schimbă, e exagerat de rapidă, dar e foarte confortabilă, îmi place. Asta a fost pe modul Eco. Tot pe modul Eco, mașina știe după navigație că urmează o intersecție și îți spune să iei piciorul din gaz, ca să faci cât mai mult coasting, ca să reduci cât mai mult consumul de carburant. Acum, hai să o trecem pe confort. Și acum coastingul se întâmplă, dar mai rar. Ia să vedem dacă se întâmplă acum. Sau doar pe Eco se întâmplă. Acum depinde de stilul de condus. Dar pe confort n-am văzut așa de mult coasting cum am văzut pe Eco. Deci probabil Eco e folosit mai mult. Răspunsul la pedală e un pic mai bun, boostul intervine mai repede, mașina trage, face și kickdown și e mega rapid. Deci, fără mișto, mașina chiar e rapidă. Deci 200 de cai, dar fiind silențioasă și motorul fiind destul de rafinat și nescoțând zgomote din alea de diesel foarte mari, atunci nu prea ai probleme de genul ăsta. Direcția e ușoară, nu prea simți nimic în volan. E oarecum rapidă, oarecum directă, dar e foarte vagă așa, nu prea îți dă încredere. O fi ăsta volan de AMG, dar nu prea e ce trebuie pe partea de direcție, zic eu. Nu că tot ce înseamnă asistare electrică acum ar fi. Însă, unde am eu o problemă e la pedala de frână. Deci pedala de frână e foarte moale. Vedeți? Ea frânează, încetinește, încarcă, da? Deci are și recuperarea energiei la frânare. Mașina nu are putere suficientă astfel încât să facă o regenerare atât de pronunțată încât să frânezi în prima parte cu regenerarea, pardon. Tot frâna fizică, doar că se combină. Dar pedala de frână e foarte, foarte moale și trebuie să o modulezi, da? Foarte moale. Și după aia devine tare, instant. Deci trebuie să te înveți cu pedala de frână. Frânarea nu zic că nu e eficientă, Doamne ferește. Mai avem sport și individual. Hai să o trecem pe sport și să mergem cu mașina pe curbe. Tracțiune spate, 440 Nm, suspensia standard. Și mașina merge, deci dacă îi dai, merge. Într-adevăr, nu prea ai încredere în pedala de frână și nici în direcție, dar îmi place totuși cum se întărește direcția la viteze mari. Se întărește oarecum natural, mai ales pe sport. Dar ea se mișcă bine, amortizează bine, e confortabilă chiar și la viteze mari. E un pic bărcuță, adică se vede că e făcută pentru confort. Putea fi mai rigidă și nu m-ar fi deranjat, dar îmi place cum amortizează. EQ Boost-ul ăla te ajută la ieșirea din viraj, dar asta nu înseamnă că nu se simte turbolagul, că se simte, mai ales dacă ieși cu turații joase. Și acum o trecem pe manual. Cum o treci pe manual? Dai din padele pur și simplu. Și hai să vedem cum schimbă pe manual. Ia, 2, 3, 4. Și pe retrogradare e ok. Nu e cea mai rapidă cutie, nici nu dorește să fie cea mai rapidă cutie. De mișcat se mișcă bine. Nu e cea mai sportivă,
Nici nu cred că își dorește să fie cea mai sportivă, e totuși un Mercedes C-clasă elegant, se văzut acolo bounce-ul. Dai seama, la 3000, 3000 și ceva, 4000 deja motorul diesel începe să spună, să-și cânte partitura de diesel, de motorinar. Și ați văzut cum am trecut peste dâmburi, mai trecem o dată. Confortabil, silențios. Te-a schimbat singur acum. Da, nu, mașina urcă, asta e jumătate de pedală. Mașina urcă în viteză foarte ok. Doar că e făcută într-adevăr. E făcută într-adevăr pentru confort, se vede. Dacă vrei ceva mai sportiv, ia-ți suspensia adaptivă, ia-ți direcția integrală, care apropo e și mai nenaturală decât asta, deci se simte și mai artificială, să zicem așa. Mașina virează, se mișcă, ruliul este redus cu adaptiva, dar nu se simte natural. Nu că asta s-ar simți natural, dar poți să mergi tare cu ea și să îți faci treaba în destul de mult confort. Motorul o avea doar, și când zic doar, dacă acum toată lumea, măi, nu tragi, am testat Fortingul ăla 4, aveam 170 de cai la o tonă 700, adică cât asta, e submotorizată, aoleu muică, e submotorizată. E bine, la asta se simte mult cuplu, 440 Nm, în momentul în care te duci în plaja de cuplu până în 3000 acolo, mașina trage, deci trage ca nemiluită, așa, îi dă. Iar atunci când vrei să mergi liniștit, o dai frumos pe eco, face coasting și poți să te bucuri. Dacă e să mă întrebați pe mine, modul eco e cel mai plăcut la mașina asta. Îi se potrivește cel mai bine. Direcția e ușoară, dar la fel de directă, că nu e variabilă la asta. E silențioasă, răspunde bine, are cuplu. 440 Nm nu-ți de aici de acolo. Acum 15-20 de ani ăsta era cuplu de motor de 3000 cu ceva putere. Nu zic că ăsta n-are putere, dar nu. Ei, și când mergi cu 80 liniștit, consumul se învârte undeva la între 2 și 3. De asta cei de la Mercedes au dat un consum declarat de 4-6, pentru că dacă e să mergi liniștit, ia să vedem, hai să punem pilotul. Pac, pilot, îl punem. Set. Ia. Uite. Consum la 73. 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2 ceva. Și acum un pic în urcare, 3.5, 4.7, 5.6, asta în urcare. Dar mergând drept, 2 și ceva. Pe autostradă 130-140 consumă lejer, 6. A noua treaptă e foarte lungă, e foarte rapidă, până 245. Nu prea ai ce să-i ceri. E fix o mașină pe gustul românului. Consum mic, putere mare, dieselache, poți să mergi pe autostradă cu consum mic, pachet AMG, Mercedes, ori Mercedes, ori BMW, asta e. Și acum răspundem și la întrebarea: bate BMW Seria 3 sau nu? Bă, nu-l bate. E mai bine făcut BMW-ul, se conduce mai bine, e un pic mai spațios în spate, aș zice eu. Portbagajul e mai mare, prețul e cam la fel. Acum depinde de preferințe. În opinia mea, se conduce ceva mai bine Seria 3-ul, G20-ul. Dar, din nou, depinde de preferințe. Audi A4 nici ăla nu e rău, dar avem tracțiune față, mașina e îmbătrânită, nu o să mai existe Audi A4 deloc. După ce se iese asta din producție, adios amigos, Audi A4 nu va mai exista decât în versiune electrică și vine prin 2027 sau ceva de genul. Deci, în opinia mea, nu. Hai să mai facem un ultim test. Îi dăm set pe 80 și hai să vedem cum merge mașina, cum se descurcă. Ține banda, e activată. De fapt, asta are sistemul care sare între... Sau tot ține? Nu, sare între benzi.
Da, sare între benzi. Nu are sistemul de centrare bandă. Deci ai tempomat adaptiv. De fapt, nici nu știu dacă ai adaptiv. Pe asta. Nu cred că are adaptivul. Nu are Distronic adaptiv. Fii atent aici. Că se înfige în Loganul din față. Da. Deci n-are nici centrare și n-are nici adaptiv. E Distronicul simplu. Deci n-are pachetul de asistență plus. Aia. Sincer, nu cred că ai nevoie de mai mult. Dar bine, e un pic ciudat, știi? Ai Mercedes nou, whatever, și n-are dotări pe care le are o Kia Ceed de 30.000 de euro. Nu sunt aici să judec, dar voi când mă mai criticați pe mine că prezint mașini chinezești care au de toate, știi? După aia avem C-clasul. Na. Poți să le pui. Dai banul și le pui. Per total, C-clasul îmi place, deci vreau să testez unul de nu știu când. Și per total, ca mașină, mie îmi place. Să fie asta mașina mea, n-aș avea nicio problemă decât cu garda la sol. În rest, și cu volanul ăsta foarte gros. Trebuie să recunosc că nu-mi place. Dar lumini ambientale, tehnologie, Apple CarPlay mare, bine, oglinzile mici, whatever, confort, consum mic, are multe avantaje. C-clasul încă e o mașină ok. Da, GLC-ul e mai mare, e mai spațios, break-ul oricum nu mai cumpără nimeni, dar mi-aș lua un C-class, C-clase de fapt. Apropo, hai să vă spun o poveste. În engleză se zice C-class, C-class. În germană se zice C-clase cu K-L-A-S-S-E. În română se zice clasa C. Dacă le scrii altfel, nu e bine. Adică C-clase cu C, dar E la final nu e bine. C-class cu K, dar fără E la final, nu e bine. Și așa mai departe. Deci C-clase. E bună? E bună. Îmi pare rău că va trebui să renunțăm la astfel de mașini. Îmi pare rău. Mie îmi plac berlinele foarte mult. Și sper că vă plac și vouă. Și sper că v-a plăcut clipul. Tricouri și hanorace pe mașini cu lucipopa.ro. Grupul de abonați, grupul de Telegram cu abonați în descriere. Nu uitați că avem giveaway la 100.000, dăm o mașină. Mulțumim băieților că ne-au dat mașina să o testăm, o puteți închiria, aveți în descriere toate detaliile. Eu am fost Luci Harry Potter la cameră, Bogdan la editare și din C-class vă pup. Hai în Mercedes, hai în avion. Strong.